Good evening. Mari oameni ai Revoluțiilor, Călăun Sanson, în ciuda meseriei mele dezgustătoare, am fost om ca și voi și martor mi-e Dumnezeu, n-am iubit niciodată vărsarea de sânge. Am spânzurat și am frânt mădunare, apoi, timp de 5 ani, am mânuit ghilotina. Câteodată făceam puțină muzică și cred că mă descurcam destul de bine cu partiturile. O singură dată am fugit de pe eșafod, din pricina unui gât de femeie, subțire și arcuit ca un gât de vioară. N-am zâmbit niciodată și nimeni nu mi-a strâns mâna, deși eram un cetățean exemplar al Republicii. Mormântul meu e acolo la margine, cel mai modest dintre toate. Am fost călău, dar mi-ar fi plăcut să fiu grădinar sau profesor de muzică. Mara. Pentru că am studiat medicina știam, orice mădular cangrenat trebuie extirpat fără milă, iar o politică bună e o lecție bună de chirurgie. Detestam domnișorii care strâmbă din nas la mirosul de sânge și mă simțeam mai aproape de dunghieri și de măcelari, de femeile din popor care sucesc fără ifose gâtul unei găini. Așa m-a găsit Revoluția. S-a spus că eram lepros și că am ordonat nu știu câte masacre. Foarte adevărat. Asta pentru că eram un bărbat cu capul pe umeri. Așa m-a găsit și moartea, cu capul pe umeri. Când pumnalul m-a izbit între omoplaci, tocmai îmi scărpinam o zgaibă de pe picior. Marx. Mi-au plăcut viața, mâncarea și băutura. Acum, când nu mai am trup, vorbesc câteodată cu viermii. Iau de la ei lecții de dialectică. Omul, spun viermii, e cel mai prețios capital. De aceea, noi punem în centrul politicii noastre grija și dragostea față de om. Altădată visam să conduc revoluții. Acum aș vrea doar ca cineva să-mi verse pe lespede o halbă de bere. O halbă de bere, aurie și aromată și proaspătă. Rosa Luxemburg. Ei spuneau că nu e treaba unei femei să scrie broșuri plicticoase despre lupta de clasă. Am trăit singură multă vreme printre bărbile lor lungi de conspiratori care în fața scrumierelor pline de mucuri vorbeau despre socialism. Iar ceilalți m-au omorât pentru că eram femeie și nu pentru că eram comunistă. Uneori izbutesc să-mi scot pământul din gură și să cânt în șoaptă internațională. Iosif Vissarionovici Stalin. V-am învățat ce e frica și neputința și m-am prăbușit în țărână. Am fost un om de oțel, puternic ca o combină sovietică și m-am prăbușit în țărână cu mâinile desfăcute ca niște vâsle de os. Acum, nimănui nu-i mai e frică de mine. Degeaba le spun că eu am fost Stalin, că femeile simple îmi țineau fotografia în Evanghelie. Dumnezeule, am vărsat atâta sânge degeaba. Pol Pot. În locul orașelor am ordonat să se planteze orez. Și fiindcă nu aveam gloanțe, oamenii mei lucrau cu măciucile, sporind zi de zi producția de îngrășăminte. Construiam socialismul din junglă, iar uneori urinam sânge din pricina unei bănci de rinichi. Despre lupta de clasă am învățat din privirile galbene ale tigrilor. Thank you.